nedescoperită terapia de către știința clasică a dermatologiei și iată omul a scăpat de necazuri teribile. Haide, doamna, să amintim și soluțiile naturale din Australia. Înțeleg că sunt plante provenite din Noua Zeelandă, cultivate în mod special în Australia și venite cu vaporul aici, în exclusivitate, datorită relației dumneavoastră cu producătoarea de remedii naturiste din Australia. Vorbiți câteva cuvinte de celelalte necazuri de piele. Exzeme, urticarii, la exzeme, dermatite, urticarie, lichen plan, mult afectat lupus discoid și eritematos sistemic, unde în tratament merge foarte bine acest sirop nou care a venit acum, are elixir cu colagen, și un tratament extern cu un gel cu vitamine. Așa. Gelul cu vitamine și marele elixir cu colagen merge pe tot ce înseamnă boală, afecțiune dermatologică, intern și extern. Da, că până la urmă erau unii mulțumiți că au scăpat și de acnea aia atât de... Și acnea, în special și acnea rozacea, iar tratament intern și extern. Vreau să mai amintesc despre micul elixir care a venit și acesta acum, din 20 de plante australiene, care în special merge pe copii, la afecțiune dermatologice la copii. Dermatite și toate necazurile astea, lichen. La copii de micul elixir. Este o... Ați spus câte plante australiene? 20. 20 într-un elixir denumit. Da, sunt unele și cu 30, sunt mai multe categorii de siropuri din această gamă elixir. Și unul foarte, foarte așteptat dintre ele care a venit tot acum este elixirul pentru rinic, prostată, nefrită, afecțiuni masculine. Este o noutate din Australia venită tot la dumneavoastră. O soluție pentru prostată, este pentru un sirop, tot la 2 litri, pentru afecțiunile urinare. Da, nisip sau pietre la rinic, elimină nisipul și pietrele de la rinic și problemele masculine rezultate din urma bolii. Da. Adică este un sirop sau ce? Pentru bărbați, totodată și pentru femei. Da. E un sirop? Este un sirop din plante, iar din peste 20 de plante australiene. Peste 20 de plante. Da, cultivate în Noua Zeelandă și fabricate în Australia. Aha. Bun, dar existau tot din Australia niște soluții pentru încărunțire și chelie. Și pentru regenerarea părului, da, avem aici o fotografie foarte provocatoare, da. În decurs de câteva luni se ajunge de la o chelie incipientă. Adică cel albit complet și are aici e vorba de regenerarea părului. Deci a scăpat și de calviție. De calviție, aici durează câteva luni, un tratament complet se face. Ce se face? Se dă cu această soluție, se aplică extern. Și recapătă și culoarea părului. Da, aici este un alt produs, o cremă pentru culoarea părului, atât de la această culoare de cărunt, în și la bărbați și la femei. Discret, revine culoarea naturală. Aha, deci ce faci? Te speli la cap după ce ai dat... Se aplică pe părul uscat și în mod discret, de la zi la zi, revine culoarea naturală, de la această culoare. Aha, deci zilnic pui soluție pe părul uscat. Da, crema se aplică pe părul uscat. Soluția este, cum spuneam, la tratamentul de regenerare, la chelie totală sau parțială sau la alopece, la cădere de păr în general. Și bărbați și femei. Da, sigur. Dar a mai existat tot din Australia un remediu natural pentru necazurile la unghiile căzute, bolnave, ciuperci. Da, pentru onicomicoze și unghii încarnate, unde recomand încă o dată să nu se mai extragă unghiile încarnate pentru că infecția rămâne la rădăcina unghiei și poți extra și de 10 ori și de mai multe ori, tot acolo va rămâne unghia încarnată. Ce le ofer eu pacienților este o soluție din plante și vitamine. O soluție? Se merge, da, cura micologică, vreau să arăt puțin la unghia de la mână, durează 3 luni, o cură micologică până când încep să se văd rezultate, iar la unghia de la picior putem ajunge la 8-10 luni, o cură micologică durează mai mult. Da. Există remedii
pe care dumneavoastră le aduceți în exclusivitate din Australia, remedii naturale și pentru insomnie și pentru depresie. Sunt produse speciale pentru insomnie și depresie, tratament de deslăbit și de îngrășat, un tratament foarte eficient. Și deslăbit și de îngrășat? Da, cu cel deslăbit pacienții se slăbesc 10-11 kg într-o lună, fără un regim anume, doar cu acest tratament. E vorba de niște capsule. Deci nu se înfometează om. Nu. Înghite niște capsule naturale. Care inhibă apetitul. Da, reglează metabolismul și se elimină grăsimile, iar cu siropul de îngrășat se îngrașă 8 kg la un singur sirop. Da. Remedii... Pentru negi și bătături, totodată o soluție extrem de eficientă, unde se elimină, rămână pielea fină și netedă într-o săptămână, maxim 2. Da, remedii tot naturale din Australia pentru întinerirea și prospețiunea tenului, adică să mai fie trecute în plan secund ridurile și astea, aveți niște ce? Da, sub ce formă? Este o cremă foarte solicitată de injectare a ridurilor. Nu este nimic invaziv. Crema conține acele substanțe care injectează ridurile fără invazie, fără durere. Sau creme cu cel mai bun lapte de cămilă din lume, care reîntineresc instantaneu pielea. Este un lichid pe bază de lapte de cămilă? Da, sunt solide toate, sunt creme. Creme pentru ochi, creme pentru toate genurile de riduri. Riduri pe gât, la ochi, pe față, de injectarea ridurilor. Că până la urmă aveați din Australia și niște soluții împotriva negilor. Da, am amintit, pentru negii pătături este aceeași soluție, totodată pentru veruși și papiloame. Este cu un efect rapid, în decurs de câteva zile, de la o săptămână la 2, se elimină în totalitate, rămânând pielea fină și netedă. Nu recomand extirparea pătăturilor pe această cale. Deci, în principal, ajutorul vine pentru bolile de piele, dar... Piele, păr și unghii. Piele, păr, unghii, dar și... Și interne cu siropurile amintite. Pentru infecțiile urinare, pentru necazurile, pentru pietre la rinic, pentru prostat. Exact, despre marele elixir cu colagen. Vreau să mai amintesc pentru ce afecțiuni este recomandat, începând cu bolile de piele de care am vorbit mai devreme. Este și pentru probleme de ficat, fiere, stomac, colesterol, tensiune, diabet, glicemia, o scadă. Aveți niște remedii naturiste pentru una din marile necazuri ale omului contemporan, constipația, nu? Constipația și indigestie, da, tot marele elixir cu colagen merge și pe constipația și indigestie, bacterii intestinale, bacteria E. coli, Helicobacter, tot ce înseamnă bacterii în organism. Aha, deci sunt niște remedii naturale împotriva microbilor, bacteriilor, microbi. Da, în primul rând regenerează ficatul, cum spuneam mai devreme, și repară celelalte organe. Este foarte mult căutată. Vă pup pe suflet.